Când vine vorba despre divorțul artistei de primul soț? Crezi că este vorba de o răzbunare? Nu știu, dacă mă întreb. Adică uneori mine vreau să cred că da și uneori, adică nu vreau să jignesc pe nimeni, înțelegi? Mă abțin foarte mult, pentru că oricum nu mă văd cu această persoană ca să n-am let go. De nume, de ce? Aș putea să înțeleg că da, poate they cannot let go și se folosesc de treaba asta pentru că, nu știu, poate mai am șansă să se vadă cu tine, dar la mine nu se întâmplă asta. Înțelegi? Deci nu cred că e cazul. Când te duci să, să o vezi pe Maia, nu te vezi cu el? Nu ți se pare o unealtă? Nu, nu cred că asta e motivul. Nu pot să înțeleg nici eu și aș vrea să, de mai multe ori, să întrebă care e motivul, dar nu. Prefer să nu, să nu deschid oricum acest subiect, că este oricum un subiect mai sensibil și îmi provoc așa, știi, să vorbesc despre asta, dar oricum. Îți este dor de ea? Da, clar, dar ce întrebare mea, cum ar fi să-ți spun? Bă, nu știu, din când în când, da, normal că mi-e dor de ea. Cum să nu-mi lipsește? E primul meu copil și am purtat-o în mine 9 luni, adică avem o conexiune, n-ai cum să zici că nu. Și eu pot să zic cât de mult vreau eu, că poate n-am fost fericită așa, dar poate și cealaltă persoană să zică la fel, știi? Adică mai sunt situații de genul ăsta. Unele sunt din alea exagerate care ori ai fost înșelată sau înșelat și logică v-ați despărțit și unele care fiecare avea nemulțumirea lui, știi? Și pur și simplu s-a... Tu ai fost cea care a plecat din relația anterioară. Da. Să știi că din presă n-a reieșit chestia asta. Evident că n-a reieșit. Scopul meu n-a fost să zic, bă, eu am fost aia care am fost rănită și ei sunt aia răi. Și nici invers. Și să lămurim și ce s-a întâmplat cu fosta căsnicie a lui Alex Velea. N-a avut nimeni o relație solidă. Nu știu dacă ai stat de vorbă cu el despre asta. Nu, că n-am îndrăznit. Adică așa ca femeie îmi permit, dar... N-avea nimeni o relație solidă. Adică nu e cazul. În sensul că avea o căsnicie. Era o căsnicie care era pe pragul de a fi, da, de-aia ne-am și permis să, gen, fim împreună, că dacă cineva era în casa lor și, gen, erau fericiți sau erau încă, adică nu era vorba de un divorț sau ceva, nu aș fi deloc, nu aș fi băgat sau, dar e prea mult spus băgat, nu s-a băgat absolut nimeni, totul a venit de la sine. Eu nu prea am... Nu că n-am stat de vorbă despre chestia asta, dar în primul rând nu aș fi continuat o relație, știi, cu acest om. Dacă era vorba de o relație care era fericită sau o relație, punct. Ei, deja, oricum, nu mai era relația acolo. Era, ți-am zis, actele erau tot făcute, trebuia să fie, pa. Știi, era doar vorba de... Asta nu s-a spus până acum, din câte știu eu. Știu că nu s-a fost. Nu, n-a fost spus multe. Deci nu s-a știut că ei deja aveau divorțul Alex on a roll. El, nu, dar el cu relația lui a fost din fericire și foarte bine. Ei au fost mai așa, gen, nu s-a băgat foarte mult. Și de-aia s-a creat foarte multă confuzie. Care a fost cel mai urât zvon care s-a spus despre frumoasa artistă? Că mi-am părăsit fetița. Efectiv, că mi-am lăsat-o și mi-am văzut de treaba mea și mi-am refăcut viața. Asta nu e zvon că mi-am refăcut viața, dar pur și simplu că mi-am părăsit-o, gen, asta am vrut eu să fac. Hai pa! Doar ce vreau să spun este că nimeni nu merită asta. Nici un tătic, nici o mămică, nimica. Adică nu că sunt cu femeile, bă, nici o femeie. Nu, copilul merită să stea cu mama și cu tata. Ambii. Ia ce-ți spune când vorbiți? Ea e fericită când ne vedem, nu-ți dai seama. Mă întreabă mereu când vii aici, ne vedem, știi? Și eu îmi doresc să vină la mine pentru că unul la mână este jumate româncă, adică trebuie să cunoască și rudele ei de aici. Și pentru că așa e normal, adică din păcate sunt multe cupluri sau multe familii, știi, care sunt despărțite, dar știu că se duce, cum mă duceam și eu la mama și pe aia mă duceam la tata. Nu e frumos, dar asta e situația. Înțelegi? Și trebuie să încerci să faci, să te adaptezi, știi? Ca să fie ceva pozitiv, știi? Și normal că e dorința mea să vadă și casa mea, să stea cu ceilalți mici, pentru că eu îi văd că sunt... Dominic mereu vorbește despre Maia. Întotdeauna l-am învățat. Îi arăt poze, adică știu că nu au aceeași tată și e puțin ciudat, dar tot sângele, adică jumate din sângele lor e din mine.
Și mi se pare normal să se vadă, știi, să se joace, să... Știi, probabil puțin ciudat, când, de când s-a născut, o vede numai acolo, știi? Și chiar ieri m-a întrebat, dar când vine Maia, știi? Nici nu știu ce să-i răspund. Dar continuăm lecția de rongleză la capitolul Proiecte de viitor. Asta n-am cum să vorbesc despre ea, de ce, nu că nu vreau, dar o să urmeze să scot ceva despre povestea mea, în general, a vieții mele. Adică? Adică o să scriu undeva, într-un context, cum vreau eu, cum doresc eu, adică nu despre, neapărat despre experiența asta, despre totul, gen, este un proiect al meu și îmi doresc foarte mult să fac asta, să spun prin atunci cuvintele mele. Atunci zi despre proiect. Nu, că încă în dezvoltare. Hai zi! Încă în dezvoltare, nici Ana Maria nu știe asta, i-a mai spus că vreau să fac asta, păi, dar nu. Păi, sunt exclusiv, zimnie. Nu, no, sunt atât excuse că dacă îți spun și nu apare peste mult timp, o să zic că... Bine, zi, o poate atent, uită atent, oricum lumea. Fii atent. Îmi doresc să scriu o carte, ca să înțelegi. Nu știu, eu nu sunt aptă să scriu eu cu... Adică, evident că nu stăpânesc... Arta bine, bla, scrisul bla, bla. 1 și 2, nici limba noastră ca să poți... Dar bine, ar fi bine să o scriu în engleză, dar nu de fițe sau ceva, dar aș vrea să înțeleagă și alți oameni în alte țări. Deci nu cred că asta e problema neapărat necesar, că nu știu eu să scriu bine română. Și cartea asta o să lămurești și problema cu everything, deportat. Da, everything. Tu ai voie acum să mergi în state? Da. Ai voie, da, nu? Da, nu, să nu. Cum se vede Antonia peste 20 de ani? Aș vrea să am succes încă. Îmi doresc. Știu că o să fiu bătrânică. Dar încerc să țin cum să... Ții pasul. Să fiu updatată, cum se zice, știi? Nici să fiu penibilă, să par mai tânără decât sunt sau ceva, gen să mă străduiesc pe acolo, știi? Dar încerc să fiu naturală și sper că asta o să mă ajute. Să fie copiii mei, evident, personal, vorbim și de familie, să fie ei bine, sănătoși, să fie cuminți. Nu mi-aș dori niciodată să se întâmple ceva rău. Cât despre fobii? Mi-e frică de întuneric. Și la vârsta mea, care o am, mi-e frică de întuneric. După 30 o să-l iubești. Te pune în evidență foarte frumos. Ce nebună ești.